Și eu, acum. Tu erai? Da. Ține atenție, nu știu ce. Crezi că eu am venit să-mi iau elicopter de la Ducuri. Mă ridică în aer. Ni s-a specificat că și Paleto și Sandy și toate alea. Îi zicea în oraș, La nu Pacific în nu afară. nimeni. A zis și sus. Au zis că ne în bancă, în bancă. Vedeți highway. Te-am văzut. Mă duc în jos. A spus la 35, acum ar veni. Relativ, da.
văzut ceva până acum? Nu, nu. Nu. De acum încolo, că la 9:35 a zis că începe. Verificați Pacific, aia de lângă alta, banca alta, eu pe colț. Mă duc acum Eu la sunt Pacific. la 752, sunt eu. Nu pot să mă uit momentan pe... Da, sunt pe acolo pe lângă poliție unde sunt multe bănci, știi, și multe bancomate. Da, da, da. Banca de lângă poliție nu-i nimic. La Pacific nu-i nimic. Banca de deasupra de la primărie și una în stânga primăriei o bancă. Mai e aia de la acolo când te duci spre Râme. De pe highway? Da. Am fost mai devreme, nu era nimic. Dar bine, nu era și 35, era și 33. Da, da, că ne-am apucat mai din timp. Ați văzut ceva până acum? Nu. Nu. Aici, lângă banca asta, s-a făcut un accident, dar nu e nicio dubă. Trei mașini mici. Pe autostradă sunt multe autobuze.
Ești cu elicopterul? Da, da. A, nu-i nimic pe aici. Mai a fost cineva la highway? Știu? Mă duc eu acum. Mă duc înapoi la aia de la poliție. Am găsit mașina, a plecat. A De plecat unde? mașina de pe highway. E un cod, ceva. Highway. Da, și banca de la după autostradă, duceți-vă acolo. În ce parte e ea? Hai, Spre oraș? Merge spre oraș, da, da. Ok. 441. Ajung la Pontonio. Pe unde e? Pe aia de la oraș. Stați așa, 685. Urcă sus spre oraș. Sunt la 676. Stai să-mi dau seama. 680. O văd. În fața ta. Parchezi elicopterul jos. Am avizor. Șase, 8, 0. Unde e acum? Cod postal 663. S-a oprit la flica. Dacă e să-l oprim, îl oprim la într-o zonă S-a mai oprit. retrasă. S-a oprit la flica. Ok. Da, sunt și eu. Sunt și eu pe Mă dau aici. jos. Nu, nu. Nu. Trebuie să fim toți. Ok. Aștepți până ajungi într-o zonă unde o poți lua. Nu putem să o luăm din... Cât mai retras. Ok, sunt și eu aici. Rămâi în mașină că urcă mașina Tragi la un pic tine. mai la distanță să nu se vadă Mai am benzină la GT. Gabriela, ai benzină? Mă pare suspect dacă stăm așa, frate. Nu stați toți acolo. Nu mai stați așa, că pare suspect. Ți-ar ție, doamne. Lipiți de el. Stați la 3, 4, 5 străzi distanță. Mergeți pe lângă el. Mergeți pe stradă normal. Unde este? Se duce spre ulița de sus pe la 648. Îl urmărim la următoarea Gabriela, bancă, iar ai, acolo facem ai descindere. benzină? E pe ulița de sus, ulița de sus, ulița de sus. Ai benzină? Te întreb, Da. Gabriela. Dă să urc pe tine să scot pistolul. Veniți azi? Acum. Cât mai mult, dacă sunteți doi pe acolo, opriți-l. 3. Sunt numai eu cu Gabriela. Haideți că suntem doi.
Veniți? Unde sunteți? M-am întâlnit pe principalul. Cum facem? Îl oprim? Suntem la 462. Am ieșit în... Urcă în sus. Se duce spre 466. Hai. Gata? M-am Hai. și speriat, frate. Spune unde ești. Hai, Gabriela, te pe lângă el. Pune-te, Cristi, în față. Hai, Gabriela, că a spus să cobor. Vai, dar nu pot scot. Domnul, să de acolo! Coboară jos. Coboară jos. Nu vă panicați, Dați-vă jos din mașină, vă rog. Nu vă panicați, Coboară domnule. jos. Ce faceți pe aici, domnule? Mă ducem la Sandy, Ce Aoleu, faceți domnul. acolo? la bancă. Ce faceți la bancă? Nu mai... Scoteam Domnul, dacă banii. puteți să o lăsați un pic mai jos? Nu vă facem nimic. Lucrați la bancă, domnule. Da, Și se plătește bine? cel mai bine. Mașina În e mașina plină asta cu ce bani? aveți? Ce se află în ea? Nimic, nimic. Nu, domnule, Nimic? nu știu, scrie grup Nimic. 6. Păi pare a fi o mașină de la bancă, nu? Nu, nu, vi se pare. Păi o să veniți cu noi. Aoleu, Nu vă face niciun rău. Aveți cheile în... Le-ați luat cu dumneavoastră când ați coborât? Sau îi sunt în mașină. sunt în Deci mașină? sunt în mașină, Da, da. puse acolo, da? Mhm. Bun. Păi atunci dumneavoastră să vă urcați în mașina aia de acolo. Frumoasă. Aoleu. Da. Nu, nu, în dreapta, la mașina de spate, nu, nu. E mai ok acolo. Ok. Mai ok acolo? Ai benzină. Atunci te vei urca în mașina aia de Am acolo. puțină. Dar mi-e frică. Nu aveți de Nu, ce să vă fie frică, de nu ce vă să- face nu vă nimic, face domnule. nimic. Păi da, aveți arme. Cât timp Nu vă face ascultați, nimic. nu vă face nimic cât timp ascultați. Haideți, urcați în mașina aceea. Hai, domnule. Imediat vă deschidem și ușa. De fapt, nu, veniți după mine, veniți după Da, mine. nu, până la urmă, mergeți după hai, colegul. da, ce să... Vedeți că v-am deschis și portierul aici frumos? Eu nu înțeleg. Hotărâți-vă în care mașină punem. Stați așa să vă pun și centura. Merge cu mașina asta și conduce unul de al nostru. Și mergem doi pe motor. Și unul cu mașină, veniți. Să închid și portiera. Nu mai zic. Ai cheile în contact? Acolo, da. Și aici Ok. mi-a zis domnul. Veniți după mine. Am întors de m-am rupt. Grijă la curbe. Să sun? Ar da și cascaj. Păi ce dracu fac, mă, sun?
Da, sună. Sun sau ce fac? Sună, sună. Păi sunăm să spunem că am adus. Să aștepți în mașină, colegul, ca să ne răspundă la telefon. Alo, bună seara. V-am sunat în legătură cu... Sau, de fapt, nu cred că mai contează. Colegul, dă-te la o parte, te rog. Păi, a Colegul. venit un coleg de-al dumneavoastră aici. Nu nimic, nu nimic. Poftim? Da, au venit la casă. Trebuie dacă putem să coborâm. Nu știu, domnule, că... Nu știu, domnule, facem Păi, treaba. am terminat ceea ce ne-ați rugat să facem. Și nu vă văzusem aici și am zis să vă sun. Putem coborâ? Ok. Ah, Nu, dar nu v-am făcut absolut nimic. Bună seara. Uh, bună seara. Și este tot ok. Bună seara. Bună seara, bună seara. Vă lăsăm cheile de la ușile Da, domnului? da. Puteți să lăsați aici, postați copiile pe e-mail și este tot ok. Da, da, domnul Da. e în mașină, să știți. Lăsați-l, ne descurcăm. Vreau acasă, domnul! Bun, mai S-o aveți las chiar. întrebări? Nu, nu. Nu, nu. Bun, în acest caz vă urăm o seară frumoasă. Asemenea, Seara plăcută. În schimb, aș Bună avea eu seara. o întrebare. vă ajută Spuneți, domnii, spuneți. vă ajută domnii. Haideți mai așa. Stați liniștit acolo, că vă ajută domnii imediat. Am frică! Nu aveți de ce, domnul, sunteți într-o mașină blindată. Păi și mă dă jos și mă moară!